Știți, bă? Hai să te ducem la baie, o să te spălăm pui. Te ducem, bă? Hai, bă, duceți-l. Luați-l, bă, ușor. Vă rog frumos, lasă-l, luați. Ce fac, bă? Lasă-l, dacă te-l de asta. Mamă, ce ce-a căcat? Sună telefonul. Ai căcat panul ăsta. Spală-l pui. Să vezi să-mi dai cu capul de chiuvetă. Ia vezi cine e. Păi dacă nu te ridic, nu prinde. Masă. Dă-i cu voi. Ce duhul? Ce? Oprește-mă de cu apa. Moare prințul, bă. Oprește, bă, apă, bă, că dă-l pe afară. Spate, bă! Lăsați-mă, bă, să dorm. Spate, filia, arată să-ți revii. Dar ce o știu? Nu, vecinată. Avem de la gara prinde să mergem pe apă. Bă, hai și dă. La o ceare. Hai, bă, și dă. Ia drept cu capul. Da, să-l, mă, gata, oprește, bă, apa. Hai, dă. Ei, firia drept. Ziua, pula, nu mai luau așa. Spargem YouTube-ul cu tine, bă. Iată. Să-l spală pe voi că a vomitat în cameră. Păi cum să nu? Apoi mai un Ghide-mă, dracu, ușa. Ăsta e prea lucru în planul ăsta? Mor. Bă, Mirel, Hai ce să-mi bag pula în el. Rezina lui Dumnezeu să-mi fulgire. Și ăsta nu-i viac. Da, așa. Mamă, te-a sunat măta. Ia, bă, și salvează. Salvează, bă. Nu, nu